ăsta parcă l-am mai văzut undeva. Da. Culcă-te, frate, că ador! Incredibil. O fi beat în până. Bă, da, încă miroase. Da, păi asta este. Acum ce vrei. Trapped within a circle, traps burning, more fluid yet solid, to no escape, like the last of the dead. Aici e altă, astăzi, da, da. Și aia am 2 zile cu școala, nu? Să scoatem glița și... Hello? Extracție, nu? Pe aici. Ne-ai prins? Să ne filmeze și pe noi cineva? Cinema? Ja. Hello. Bezna, nu mă că e bun la aia. Bezna. Bă, ăla să fie bine, eu zic ok. Eu și stop de asta. Yeah.
Da. Shawshank Redemption. Hello, kapelmek. Ciao. You're working hard for the devil. You're sucking on the crack. You're hard for the devil. You got no name. You are my Lucifer. Mega auzi. Nu, eu nu mă duc acolo. Hai, cum? Uite, pe Gabi. Perfect. Wow. Excelent. And the backyard with Louis in it. Mai fă poză. Să-ți faci o dată site-ul ăla. Site-ul? No Comics. Da, da, e E pe rol, merge? da, nu e chiar Don, dar Păi fă să scrii ceva de SF-ul, că avem nevoie de referință. mergem la tine. Gaura aia. Ia uite, ce parte e aici. E mai tare. E mai tare ca la noi. Ciao! Hai să mergem la Tiran. Să când avem loc aici, uite. Plin de păr. Ceva animat. Yep. Let's go la Tiran. Ia, hai la Tiran. Unde e Tiran? Bă, Akira! Yo, man, hai la Tiran. Hai pe gaură. Aici. Să vede bine, da. Să imprimăm.
acolo și Am intrat. Am fost. Da, super. Ăla, Jesus. Ăsta care era pe sobă, care l-a spus acum, da? Yo, what's up? Woo! Yeah! Fuck yeah! Baby girl, I said tonight is your lucky night. Peter Andre along with Bubbler and standing behind. I stop and stare at you, walking on the shore. I try to concentrate, my mind wants to explore. The tropical scent of you takes me up above. And girl, when I look at you, oh, I fall in love. No doubt you look so fine. And girl, I wanna make you mine. I want to be with a woman just like you. No doubt I'm the only man who can love you like I can. So just let me be with the woman that I love. Baby girl, show you make the looking good. Oh, mysterious girl, I wanna get close to you. Oh, mysterious girl, move your body close to mine. Close to mine. Girl, you want me on desire. Are you alone? I set me soul on fire. Me tell them. Girl, you want me on desire. Are you alone? What's this? Watching the sun go down, the tide is drifting in. We can get closer now and feel the warmth within. 'Cause I'm looking in your eyes. O secundă! Aici. Aici e party, bro. Asta-i partea. Dacă nu e aici, nu e de aici. Chestia asta. Mine mă trebuie. Ha? Dă-i-o. Da. Tare.
E mai complicat decât pare. Da? Bine, nu o să fac de unul singur. Că intru direct să ajut pe cineva cu asta, știi? Da. Un timp măcar. Nu că-i strici acolo circuitele, ai grijă că-ți strici... Aș vrea să să poți să știi că la parcă știi și bărbai sunt Da. ilegal. Tu ești așa în cameră, știi? Da, da, eu super stalker. De ce crezi că mi-am făcut Facebook? În două părți. Da, dar printul e fain. Printul e mișto. Ce-ți mai deșteptat bine. Și asta contează? What the fuck? I always tend to be too serious when doing things like this. The moment I accepted to be here, I put the plans all around my life, so it's only natural to take it serious. And I guess we should get to it. Woo! I thought it would be more of a challenge. Are you a boy or a girl?
shall we do? I know what we should dance. Papaya. Skrillex. Ok, o să avem o scurtă prezentare aparent a celor din Ungaria în legătură cu o convenție. Ok, bine, deci o să avem o scurtă prezentare acum. Super. După aia beatbox, vă Oh, ce fain. Și asta super diletant, așa, beatbox diletant, știi? What the fuck? What the fuck? Da, mă! Where my homies at? Go Ranger in! Go Ranger Izuma! And Go Ranger Bon. I strongly believe that I should be in the middle. What? I'm the main character, so I should be in the spotlight. Please stop. I should be in the middle because look at me. I'm fabulous. Cum stă treaba? Cât urcă toată duma asta, știi, cu cosplay-ul, cu cât sunt mai multe ediții, cu atâta lumea își dă seama că poate să fie cât mai defectă, știi? Defecțiunea se devine establishment, se instaurează, știi? Și errorurile devin sistematice. Așa. Știi ce? Da. La catedră, să-ți cu capa. Da, păi e, na. Asta e inspecția. Inspecția. Supra-inspecție. Atelierul lui Silver. Dă măsură. Uhu! Sup? O, sut! Suntem regi, bă! Regii Brașov. Da! Cum erau cortinele lor cu Brașov, regele orașelor în România. Și în loc de ursul scria Brașov. Ce film și-o tras. Da. Da, în tot spațiul, numai bine. Nice. Am ajuns la Brașov.
Batcave. Batcave. Na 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 Batcave. Așa. Asta e legat. Hollywood. Ia uite-l. Așa, uite-l. Rețeta e, urcă la pe scenă, întreține publicul până vin următorii. Dar a făcut așa Casa Studenților, stai. Prins fost? Voi n-ați mai prins tipa aia ultima care au cântat? În japoneză. Ba, de atunci am plecat. Atunci, băi, deci aia, pur și simplu, aia trebuie să ai playback, știi? Toți ceilalți care vorbeau în engleză aveau playback și asta cânta în japoneză, că dacă nu a ieșit. Da, păi nu, se auzea că suna foarte specifică limba, adică, da. Numai că și... Da, nu a ieșit. Ea trăia chestia aia, știi, ea era acolo pe scenă. Era divă pentru n-am. Cânta în japoneză și mi-au și restul toți erau, fecuiau tot dialogul și ăsta, totul era înregistrat dinainte, tot cu vocile lor, culme, știi că asta au fost, că... Dublat cu vocea ta. Dublat cu vocea ta, tot cu același accent super stupid de... Român care nu prea știe Nu, că totul era așa, cu accent super stupid. Bă, măcar dacă pui sunetul, care nu tu vorbești, nu, doar să pune alt sunet atunci, nu? Te pui pe tine, mai ales primul a fost super tare, pe primii aia doi. Mai ales că era super gay, adică era așa, faza asta, că unul se bate cu celălalt, după aia... Nu, dar finalul a fost tare, aia cu... că am zis să vezi your emotions. Tocmai, super gay, da, așa, era... Și nu cred că s-au prins, că nu, știi, nu era... Crezi că ei s-au luat în serios? Cum să nu, mă? De ce te-ai îmbrăcat așa? Crezi că s-au luat în serios? Da, nu fac. Normal că, e o chestie, ar fi faină chestia asta și de chiar pe ei, știi, deci, na, societatea de azi care tot pe plastic, așa, de la emoții până la aspect. E fain că mai ies ăștia care, na, trăiesc comisul ăla, că le place filmul cu tare, știi, îl trăiesc, da? E bine, știi că, na. Câteodată e vrea să fie așa. Oricum a fost o experiență asta, să te trezești așa cu oameni de pisică. Să știți. Erau și tipi care au alergiu și eu. Bă, erau Sailor Moon-ele alea lângă care stăteam eu, frate, erau două patoze, așa. Trei erau. Dar erau mega mare, așa, Sailor Moon erau mega mare. Isis, Sailor Moon, Isis, Da.
șifoneze acolo. Da, că țelor buni care te bat, știi, nu că dau grațios cu piesele la frunte. Să dau ți-o un pic așa, cu direct în piute. După asta le-ai și filmat, poate, nu? Măi, pe ele nu. Le-ai întors, înțelegi? Am întors că erau fundurile noastre, știi, care cumpărau fuze, dar mega super. era aia cu urechi de... Da, mă, din Germania, era mega. Din piloți, așa, bă, da. Da, era și și era tipul ăla din fața noastră, așa, cu chelie, așa, la 40 și care ăla, bă, cum trecea asta, bă, ce poze, era... Clar, au venit direct de chestia așa. Mai ales că era plin numai de copii, deci erau 15, de la 16 ani sub, știi? Și ăia cu fantastic. Tiți. Da, tiți, get the fuck out. Kids Nu, era tiți or get the fuck out. Da, tiți or get the fuck out. Era prescurtarea. Da, pe iPhone, pe iPad, da. Da. Și astea cum susțin. Dar e fain, bă, aia a fost tare, știi? Adică mai scând pe tuneric se vedea mega mare chestia aia. Și cum s-a simțit ăsta, Justin Bieber ăsta, că era like... Îmi pare rău, eu n-am așa ceva, băiat. Da. Dar el o dădea acolo, tot, era ridimaș, era Dar și joc, nu putea joc, eu ce-o Skrillex, pune pe... Se facă beatbox, Mie aia mi-a plăcut. Și ăla nu știu nici o poezie. Așa mai bună, Amber, că ce să fac, că nu știu câte ori te faci, și o poezie. E o dată frumos. Dar așa era cea prietenă lui Tiron, ăla era cu păr negru cârlănțat. Așa era cea prietenă lui Tiron, deci dai seama că... Și... Da, a fost o experiență unică. Exact, păi asta e. Și cu căldura care era acolo, așa... Era, bă, exact ca la... Sauna, nu știu... Sala Palat, nu, cum e sala Palat, sala Palat, numai Palate am mâncat pe acum. Castel. Castel. Numai Castel. Pic Palat într-un Palat.